este Tabacariu Evlu. Sunt o pacientă mai veche de al domnului doctor Hakan Genche și sunt foarte încântată să fiu astăzi din nou într-o consultație cu dumneavoastră. Am trecut printr-o intervenție de rinoplastie în urmă cu 5 ani, cred că undeva prin 2018-2019. Rinoplastie de care am fost extraordinar de încântată și de rezultat și de felul în care am fost tratată în Turcia. Și de cum au decurs lucrurile după, în sensul în care am păstrat legătura cu domnul doctor și a știut constant despre starea mea de sănătate și, mă rog, gradul meu de mulțumire în urma intervenției. Dintotdeauna am fost mai atras, nu zic că la noi în România nu sunt servicii de calitate din domeniul medical, dar întotdeauna am fost mai atrasă să-mi fac orice fel de intervenție la ei, pentru că pur și simplu merg un pic mai mult încredere. A fost extraordinară. Atât aici, în clinica din România, cu ENSAR, pentru că prin voi am reușit să ajung în Turcia, cât și în Turcia, felul în care am fost tratată imediat după intervenție. Toate serviciile au fost la standarde maxime și eu m-am întors foarte încântată de acolo. A fost extraordinar de bine din toate punctele de vedere. Tot timpul. Și am primit foarte multe complimente după intervenție cu nasul și am fost întrebată unde m-am operat. Și evident că da. Și am avut și prietene, colegi sau pur și simplu necunoscute de pe Instagram care îmi scriau și unde mi-am făcut intervenția și spunându-le mi-au dat mesaje înapoi că au fost și că și-au făcut și ele la rândul lor intervenția acolo și că sunt foarte mulțumite și că le mulțumesc pentru sfatul acordat. Da, am recomandat și am să recomand în continuare, pentru că da, de ce nu sunt servit.